Tăfnescu lansează nucleara, e foarte posibil să avem remaniere. La doar două luni de la investire, guvernul Dăncilă s-ar putea confrunta cu o remaniere. Cel puțin acesta este zvonul care circulă pe culoarele guvernului. Viza ce ar fi ministrul economiei, Denu Andruce, cel al energiei, Anton Anton, ministrul sănătății, Sorin Apintea sublinierei cel al transporturilor, Lucia Nova. Social-democratul Codrin Tăfnescu a vorbit la Antena 3 despre posibilitatea ca mai mulți ministri subliniere tri să plece din executiv în perioada următoare. Te dai seama ce eu fac toate eforturile să iau colegii din guvern. E greu să îi laud pe unii. Ultima oară s-a decis și remanierile se facă la decizia premierului Viorica Dăncilă. Nu știu de ce a intrat la remanierii ministrul sănătății, pentru ce în fiecare zi ne face comunicări. Este foarte greu să scoi în evidență anumite lucruri pe care le face guvernul, a spus Codrin Tăfnescu. Întrebat dacă ar putea sau nu să fie remanieri în guvern, Codrin Tăfnescu a spus ce este foarte posibil. De cealaltă parte, premierul Viorica Dăncilă a încercat astăzi să calmeze spiritele sublinierei, a confirmat vehement zvonurile. Această informație legată de remanierea guvernamentală este total neîntemeiată. Dar sigur că nu am avut absolut nicio discuție legată de remanierea guvernamentală, a sublinierei, a sublinierea cum a fost specificat de către cei doi presubliniere din ceai coaliciei de guvernare, domnul Liviu Dragnea sublinierei domnul Celin Popescu Tăriceanu, o evaluare a min subliniere trilor se va face în cadrul coaliciei de guvernare. Nu a fost făcut nicio evaluare, nu putem vorbi despre o remaniere sublinierei în firma această subliniere tire, a declarat premierul Dăncilă, aflat într-o vizită în județul Dâmbovica.